N-am mai fost la sală de vreo imediat 2 luni și trebuie să vă zic că m-am ramolit. Am ieșit astăzi de la duș, dar o să-mi iau această bluză pe mine, ca să nu-mi stric freza asta. Freză. Mă rog, ați înțeles voi. Ca să nu-mi stric freza asta, am lărgit așa un pic gâtul la bluză, dar am făcut așa un pic așa, zap, să-mi bag capul pe acolo. Bă, și am făcut așa la un moment dat, ca să pot să-mi bag capul prin gâtul ăla. Guler. Și am făcut așa. Bă, și când am făcut așa, ca să-mi bag capul, mi-o pocni gâtul, mă. Bă, vă jur, mi-o pocni ceva aici în spate la ceafă, de efectiv am făcut prin casă. Au. Vine Ioana din living. Robert, ce zbiere așa, ce-ai pățit? Mie mi-era rușine, nu știam cum să-i zic. Ioana, mi-am rupt gâtul luând un bluza pe mine. Încă mă doare. De atunci, încă mă doare. M-am ramolit. Trebuie să mă duc la sală să fac gât din nou.